coronavirusul a reușit să bage panică în vedetele din România. Aproape toate și-au făcut provizii, s-au băgat în casă, iar atunci când sunt nevoite să iasă, o fac echipate până în dinți. Iar Dana Războiu nu face excepție de la regulă. Paparații SpyNews.ro au dovada că jurnalista și-a luat măsuri serioase de protecție. Zilele trecute, paparații SpyNews.ro au surprins-o pe Dana Războiu în acțiune. Îmbrăcată sport, cu pantaloni de training, un trench și o pereche de încălțări sport, a mers la bancă pentru a scoate o sumă de bani, iar apoi a dat goană în supermarketuri pentru a se aproviziona așa cum se cuvine pentru carantină. Dar ceea ce ne-a atras atenția au fost accesoriile, mai exact o pereche de mănuși albe de protecție, semn că vedeta este precaută atunci când vine vorba de sănătatea sa și a familiei sale. După ce și-a umplut coșul cum trebuie, Dana Războiu a ieșit din supermarket cu două pungi pline de cumpărături, ceea ce ne dă de înțeles că fosta prezentatoare de la pupitrul știrilor nu are de gând să mai iasă prea curând din casă. Ajunsă la mașină, Dana Războiu și-a aranjat frumos proviziile în portbagaj și a urcat la volanul bolidului său, gata să urmeze drumul spre casă, însă nu oricum, ci tot cu mănușile în mâini, căci niciodată nu se știe de unde apare virusul.